Hai. Ține mâna pe volan. Hai, accelerează, vine către mine. Hai. Stai așa, apasă-i, bă. Apasă-i acolo. Hai. Acum, accelerează. Apasă cu piciorul acolo. Auzi-i. Hop. Înainte. Apasă pe dinte. Hai, dă-i în față. Hai, vină către mine. Ia cu dreapta, ia cu dreapta. Stop. Acum dă-i în spate, dar te uiți în spate, dai învârți de volan, da? Hai. Dă-i în spate, ușor. Dă-i asta de aici. Ușor. Hai, dă-i. Calcă pe accelerat. Calcă pe asta. Calcă pe aia. Hai, dă-i în spate. Dă-i în spate, hai. Accelerează, stai că-i dă. Dă-i. Hop. Gardul. Ești mașina mea. Băi, Paule, trebuie să dai lecții de condus picior, mă, că nu prea e practică. Merge fără permis gagiul și o să rămână fără permis. Da, are tată bani, nu-i așa? Băi, are tată bani? Are, vezi? Gata. Hai, papa.